filmezi? Da. Ok, scuzați-mă că n-am mai zis nimic, mai că sunt extrem de concentrat. De aici. Dar de aici nu mai trebuie. Bine! Bine! Back on track. Bine. Doamne, dar ce? Nu înțeleg nimic din asta. Nu înțeleg nimic din reclama asta. Ce înseamnă? Poltergeist. Nu știu dacă pe asta o termin. Dacă o termin din prima chiar sunt boss, că n-am terminat-o pe toată, dar când mă antrenam. Dar la 4 nu am ajuns. Ați văzut. Ce? Nu am înțeles. Mai zi o dată. Era să dai space la fel sau cum? Nu, las. Ok, voi. Ah, era Fael. Nu! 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 What? Ne. Ne, nu mai. Ok, deci acum asta e ultima încercare, ok? Mai fac una și gata. Stați puțin să văd dacă cât are videoclipul, ok. Dar cine folosește X-Recorder să-mi zică dacă îi se pare și lui un joc băguit? O aplicație băguită, o aplicație băguită. Nu! Eu am... Ok, asta e ultima încercare. Ok, nu o să mai mă duc după pădăță. Dar ce ar fi să fie două căi pe unde să merg? O să mă duc. Doar pentru dragul episodului. Astfel eu m-aș duce. M-aș duce numai că încerc să mă abțin, că nu pot. Acum n-am făcut de două mai mult. Nu, perfect. De ce n-a sărit? Ok. Asta a fost episodul. V-am pupat. Pa, pa.